toți producătorii locali care astăzi sunt prezenți la acest eveniment. Mulțumim tuturor că ați dat curs invitației și petrecere frumoase în continuare. Mulțumim tuturor artiștilor locali care în continuare vor concerta aici pe scena din curtea. Mulțumim formației Ambient și tuturor celor care vor concerta. Petrecere frumoasă! Dacă n-ați apucat să dați o privire prin prejur, avem 26 de meșteșugari care ne-au pregătit câteva elemente cu care să ne încânte. Despre ei o să vă spun mai multe pe parcurs. Dar, printre ei, mai găsim și alte surprize.
să plec și eu prin sat și-am să-mi caut un bărbat, unul slab și mititel, să fac eu ce vreau cu el. Odată când doi striga, să stea drept în fața mea. Și aoleu m-am măritat, mi-am găsit bărbat pe plac. Și aoleu m-am măritat, mi-am găsit bărbat pe plac. Unul înalt și făcut bine, face el ce vrea cu mine. Îmi arată biciul cui, stau eu drept în fața lui. Unul înalt și făcut bine, face el ce vrea cu mine. Îmi arată biciul cui, stau eu drept în fața lui. De când am făcut pământul și mi-a dat Dumnezeu în sfânt,